Mulțumesc, domnule secretar general. Dragi colegi, dragi prieteni, mă bucur sincer că astăzi reușim să ne regăsim într-o formulă extrem de puternică, de forță și suntem, dacă vreți, între doi stâlpi de credință, dacă vreți, și de forță ai poporului român. Ieri a fost Buna Vestire pentru toată suflarea ortodoxă, mâine este Paștele pentru toată suflarea catolică din România. Și suntem, practic, în auspicii extrem de favorabile ca să gândim pașii pe care îi avem de parcurs de aici încolo. 4 chestiuni vreau să spun foarte succint. Prima, UNPR. UNPR este un proiect politic pentru care vom aniversa peste puține zile 6 ani de la înființare. Un proiect politic care a venit dintr-o durere a României, dintr-o nevoie aproape vitală pentru România, în ceea ce înseamnă decizia politică națională care trebuia luată în anii 2010. Acest lucru l-au înțeles câțiva oameni. Cineva a pus umără și a creat acest proiect politic, care a adus ce? A adus echilibru țării, a adus decizii importante, uneori extrem de dificile și grele pentru poporul român, dar necesare. A adus fărâma de bun simț, de eleganță, de patriotism și de încredere, pentru că se poate întâmpla pe scena politică, se pot întâmpla și lucruri corecte, lucruri frumoase, lucruri pentru demnitatea românului în general și a țării în mod deosebit. Toate aceste lucruri au fost posibile datorită unui om, Gabriel Oprea. A fost, este și rămâne comandantul, șeful nostru mai departe. Este un om care a înțeles, poate printre puțini oameni politici de la vremea respectivă și mai departe, că trebuie făcut ceva pentru țară. Și aș vrea să vă mai spun un lucru pe care sunt convins că și dumneavoastră îl cunoașteți. A fi pe locul 3 în ierarhia politică a țării, a ne bate pentru poziții în administrația locală, sigur este un lucru important. Dar nu-l privim ca un scop în sine, ca să fim noi moți în frunte acolo. Nu! Toate acestea sunt pentru ceea ce avem de făcut ca cetățeni responsabili. Iar Gabriel Oprea și cu echipa de fondatori, de oameni care s-au adunat în prejurul lui și au reușit să facă, între care și domnul Onțanu, sigur au reușit să facă acest lucru. 2. Moldova. Eu coordonez regiunea de nord-est, regiunea 1, din punct de vedere a UNPR. N-am să mă refer la liderii județelor, pentru că sunt oameni cu totul deosebiți. Și probabil fiecare o va face la momentul respectiv și va caracteriza absolut corect și obiectiv activitatea pe care o desfășoară în acel județ. Am să vă spun însă 2-3 lucruri despre Moldova. Moldova de nord-est, dar Moldova în general, este pe podiumul sărăciei în Europa. Ne mai batem acolo pentru locul întâi cu o regiune din Bulgaria și cu Oltenia lui Neatomiță și Moldova noastră și a lui Ștefan cel Mare. Sărăcie, lucie. E nevoie de picătura de UNPR, de acest element care trebuie să-l punem într-un creuzet ca să dea substanță interesului național cu adevărat. Interesul național înseamnă interesul Moldovei, al Olteniei, al fiecărui sătuc din Iași, din Vaslui, din Suceava și așa mai departe. Ori acest lucru trebuie să-l facem cu siguranță noi din formațiunea Uniunea Națională pentru Progresul României. 3. Am să zic 2 cuvinte despre Iași. Eu coordonez și activitatea în mod direct de la Iași. Vreau să vă spun că avem organizații peste tot. Am lansat acum 3-4 săptămâni candidații noștri la primăria municipiilor și orașelor Iașului, iar săptămâna trecută, într-o sală chiar mai mare decât aceasta, am lansat toți cei 93 de primari pentru comunele din Iași. Dar dați-mi voie să vă prezint pentru început pe viitorul primar al Iașului. Este o doamnă frumoasă, deșteaptă, doctor, deputat, doamna Bovenici. Nu vreau să vă laud, dar am o echipă de aur. Am să continui mai departe tot cu doamnele, doamna Luminița Iordache, care este președintele nostru de onoare, fondator cu Gabriel Oprea, în ceea ce înseamnă acest proiect de port al nostru. Desigur, Daniela Ganea, care este președinta noastră la femei,
Este vorba de Mircea Manolache, mai mult suflet și trup în tot ceea ce face pentru USR. Este președintele nostru executiv. Mai departe merge cu președintele nostru la municipiu, un om extrem de capabil, n-a făcut politică până acum, Vasile Pușcașu, doctor, vicepreședinții, Iulian Tărăboanță, inginer doctor, vicepreședinte Radu George, om de afaceri cu secretarul meu, dar și austriac, și nu în ultimul rând, greul nostru și la propriu și la figurați, seniorul șef al nostru, colonelul Secar. Și, într-adevăr, mi se suflă din public, omul care duce greu la tot ce înseamnă organizarea, secretarul general, Titel Iordache. Și 4. Și am terminat. Vali Steriu, eu, toată echipa, te susține total în ceea ce ai de gând să faci. Mulțumesc, domnul ministru, lung, dar eficient. L-aș ruga pe domnul Chirvăsuță, care răspunde de regiunea 2. Dar sigur e omul care va lua primul loc, domnule Laurențiu, da? Nu-i lăsați locul lui domnul Emacu. Sperăm. Deja competiția e pornită, e deschisă între noi. Vă salut, stimați colegi, stimați invitați, salutările și îmbrățișările mele. În calitate de reprezentant și coordonator al regiunii 2 Sud-Est, în primul rând vreau să transmit sprijinul regiunii noastre pentru candidatul Vali Steriu, colegul și prietenul meu de la bun început. Să-l aplaudăm. Într-adevăr, e un moment de răscruce pentru partidul nostru. Trebuie cu toții să fim solidari și alături de el, să-l sprijinim, să ducem standardul mai departe. E o muncă de 6 ani de zile în care am pus suflet, am pus timp, am pus sudoare, am pus absolut tot la construcția acestui partid, drept pentru care avem datoria, obligația să continuăm și să demonstrăm ceea ce suntem prin noi înșine, cu toții, să fim solidari cu toții, uniți cu toții, pentru că dincolo de, să spunem așa, curtea noastră a UNPR-ului, să știți că nu ne așteaptă nimic, nimeni nu ne așteaptă cu flori, cu baloane sau mai știu eu ce. Doar promit la toți vrabia de pe gard. Să nu aveți impresia că cei care au plecat sau care mai doresc să plece o să obțină mare lucru dincolo. Deci nu vreau să copesc sau să fiu răutăcios, dar în niciun caz ceva bun nu-i așteaptă pe colegii noștri care nu sunt și nu rămân solidari aici. La timpuri de răstriște trebuie să fim uniți, să fim solidari și să demonstrăm ceea ce suntem prin campania care urmează. Deci tragem dunga pe 5 iunie. Dacă nu scoatem rezultate și nu muncim pe 5 iunie, într-adevăr avem o problemă cu toții. Așa că depășim acest moment solidari, uniți și 5 iunie tragem linia. Trebuie să câștigăm. Deci ăla e examenul nostru definitoriu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumesc!